Ai avut curaj. Da, de ce să nu am curaj? E mare brânză, așa-i? Da. Asta îndemn pe oamenii care se uită la televizor. Luați exemplul lui Cristi și veniți la jocul cuvintelor. N-aveți nimic a ce pierde. Decât să câștigați. În cel mai bun caz, cel mai fericit. Ții minte cât e pe literă? 100 de lei. 100 de lei litera. Dar și dacă nu știi și îmi cer literă... Da, trebuie plătită. Tot 100 de lei. Corect. Avem cuvinte formate din 5 litere, din 10 litere și fiecare cuvânt îți aduce o sumă de bani. Corect. Când nu știi foarte bine... Și oprim jumătate de minut timpul, da? Când ești sigur de cuvânt... Apăs butonul, dau răspunsul corect. Sper eu. Brașovean. Da. Ce faci? Cu ce te ocupi? Eu sunt inginer de profesie, dar activez ca instructor de zbor în cadrul Aeroclubului României. La ce ai terminat? Am terminat construcția aerospațiale la Universitatea din Brașov, da. În perioada facultății am început și cursuri de zbor, inițial ca elev. Și aparent m-a prins atât de tare încât acum sunt instructor de zbor, pilot acrobat în devenire. Dar să știi, Cristi, România, nu-i așa, Elena, Cătăline, România are o mare experiență în tot ce înseamnă aero. Agricultura e în aer, economia e în aer. Toate sunt... Ești bine, ești exact acolo unde trebuie. Da. La câți ani ai, Cristi? 25 de ani. 25 de ani. Căsătorit? Logodit. Vine? Vine. Ok, nu știu dacă avem întrebări din lumea asta, dar dacă or fi cuvinte din lumea asta, măcar știi de unde să le apuci. Sper să mă descurc, acum suntem la început. Fii atent, vrei să începem? Începem. Împrietenește-te cu... așa, bun. Nu ne catapultăm, nu? Nu, nu e ca la tine, nu, ne catapultăm spre sume mari. Plecăm de la zero, avem 4 minute pentru cuvinte, să dezlegăm cuvinte. Fii atent. Prima definiție, Cristi, 25 de ani. Definiția zice așa: artist de talie mondială. VIP nu este. Celebru. E un englezism, dacă vrei. Un englezism. Da, da. Ia-o cu englezismele. Te duci tu spre ele mereu când zbori. Stele. Star. Star, Chris. Star. 16 secunde. Ți-a luat ceva. Da. Era greu? Nu era greu. Nu era. Nu era greu. Rămânem în zbor. Meseria ta. Da. Rămânem acolo. Ești sus în continuare. Pasăre răpitoare de zi din 4 litere. Uliu. Uliu. L-ai prins. Ai recuperat. Ai recuperat. Perfect. 800 de lei. Bine de tot. Mulțumesc. 800 de lei, 3 minute 42 de secunde mai avem. Te căsătorești cu Șica. Da. E, fii atent aici. Cum o cheamă pe viitoarea doamnă? Denisa. Denisa, e și pentru tine întrebarea asta. Legumă care face parte din familia verzei. Brocoli, nu. Din 5 litere. Din 5 litere. Vezi că brocoli nu intră în 5. B, R, O, C, O, L, intră în 7, nu intră. Din familia verzei. Da, la suprafața solului se dezvoltă, Cristi. Salata? Salată? Salată. E înrudită cu conopida și cu brocoli de care ai zis tu. E verișoară cu brocoli. E verișoară și cu conopida. Țelină. Seamănă la gust cu ridichea. Și la, pătrunjel, și la consistență cu ridichea seamănă. E mai puțin uzitat, așa, dar... Se mai numește Napul German, dacă vrei. Feclă. Deci, feclă. Fii atent. Da. Supra preferată a tatei, de guli. Zău? Da. Știa Elena de gulie? Da. Mergem mai departe, niciun fel de bine. Problemă. Hai că suntem bine. 3 minute și 24 de secunde. Mai bine te împotmolești la astea ușoare decât la alea grele, care sunt mult mai scumpe. Cristi. Cristi? Da. A strigat pe nume. Cristi? A chema. Ăsta e! Ce tactic ai și tu, măi omule! Da, mai bine știam o literă, dar am uitat de avantajul acesta data trecută. N-ai cerut deloc litere până acum. Până acum nu. Ai 800 de lei. Mi-am propus să nu cer foarte multe, vedem cum... Așa ai venit de acasă setat? Da. Ok. Ok. Hai să vedem. 6 litere. Obiect indispensabil jucătorilor de ping-pong. Minge. Cu când e sigur, trebuie să apeși pe butonul ăla. Minge?
Indispensabil. Paletă. Palete. Paletă era. Asta era. Paletă. Ping-pong, știi? Știu ping-pong. Joci cu mingea și cu paletii. Mm-hmm. 1400. Nu, mi-ai cerut litere. Așa ți-ai propus? Așa am propus. Vedem cum ne descurcăm acum. Nu zic că terminăm așa, dar... Domnule aviator, băutura zeilor. Nectar. Nectar. Vreau să zic whisky, dar asta e mai mult la noastră la anunț. Nu, când e sus, da, da. Mama e de gulie. Na. Mama e de gulie. Acolo ne-am împotmolit. Da. 2000 de lei, 3 minute, 13 secunde, Cristi. Bine, să știi că ești o lecție pentru cei care se uită. Relaxarea ta te face să privești jocul detașat și să o nimerești. Încerc să fiu destul de relaxat, nu-mi pot să mint că nu am emoții. A, dar ești... Nu se văd, crede-mă. Nu, nu, nu se... se văd emoțiile? Nu, nu așa e? Luați-o ca lecție, Dane, Raul. Fii atent aici. Așchii mărunte de lemn. Surcele. Singular vreau. Surcea. Nu. Ce rămâne de la lemnul pe care îl tai cu fierăstrău? Rumeguș. Cum? Rumeguș. Excelent, Cristi. Nu cer litere. Păi la astea așa mai simpluțe. Păi nu, simt. Era simplu rumegușul? Era un pic, a? Așa. Rumegușul. Când tai cu... Nu cer litere? N-a trecut nici măcar un minut. 3 minute și 11. Sunt scumpe, Dane. E adevărat. Sunt scumpe. O, la ce vine acum, da, nu mai vorbim. Corect, așa e. Hai să vedem. Zici de lemn, nu? Da, lemnul. Și lemnele. Fii atent, Cristi. Ăsta e foarte simplu. E compus. E un cuvânt compus. Okay. Gata. Îl știi într-o secundă. 7 zile din 7, 24 din 24. Non-stop. Ia. E bine. 3400 de lei. În aproape un minut. Da, aproape un minut. Mai 9 secunde din primul minut. Mamă, ce bine stai cu timpul. Fii atent. 8 litere. Și nu cer litere, omule. Păi sperăm să nu cerem nici acum. Cristi. Verb la infinitiv. A despica. A spânteca. Nu cer litere, omule, dar nici nu e aspânteca, e aspinteca. Aspinteca. Dar nu, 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 nu mai, hai să mai încercăm, ne învârtim în jurul cuvântului. Da, da. Hai, împărțim fragmente. A tranșa. Du-te în jur, hai, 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 a pune pe categorii, hai, hai la sinonim. A sorta. Hai că putem, hai. A dezosa, a sorta. A tăia, mai zic și eu. A ciopârți. A felia, mai zic și eu. Bun, a felia, de exemplu. A separa. A dezbina. Nu e. Secționa. Ah. Ah. Nu-i nimic. Nu-i nimic. 2600, e bine. A secționa. Știi când tai materialul? A da. Uf! Da. Fii atent. Ia-l pe ăsta. Afecțiune comună a scalpului. Comună. Chelie. Are... E substantiv? E substantiv, da. Și feminin, și feminin. E prima dată când cer literă. Ai o problemă la pielea calpului. Mătreață. E substantiv. Mătreață. Mătreață. Mătreața era! Vorbeam cu logodnica mea, e studentă la medicină în anul 5 și îmi povestea despre o boală în care îți cade părul și încercam să-mi aduc aminte numele boală. Una complicată. Da, destul de complicată. Una grea. Alopecie, știi? Ăsta e cuvântul. Ăsta e, pe care îl căutam eu. E ăla, ăia care încep așa, Dane. Era și eu acolo apărut. Oamenii ăștia o treabă cu noi, Dane. Dar hai să-i lăsăm în pace. Foarte bine, avem 3300. Cristi. Al cărui volum este de dimensiuni mari. Adjectiv ăsta. Încăpător? Încăpător. Cer litere, omule. Măi, Cristi. Asta a fost bine, am mai recuperat un pic. Asta a fost bine de tot. Excelent. Nu mă așteptam fără litere. Mă distrez, îmi place. Wow, și mai ai timp de distracție 2 minute și 36 de secunde. Cristi, hai încă una din nou. Hai să vedem. Aviator.
20 și câți ani? 25. E clar că ești pasionat de întrecerile sportive. Înfocat, nu. Pasionat de întrecerile sportive. Păi înfocatul poate să fie și îndrăgostit. Vezi, du-te la sport. Microbist? Microbist. Cum le iei fără litere? Microbist mă gândeam că duce mai mult spre fotbal, nu păi general e sport, la întreceri sportive, dar... Nu, no, da. Înfocatul duce mai mult spre Denisa. Da. Nu? Logodnica ta. Nu, microbistul e. Microbist. Pasionat. Bun. Trăiește la maxim fotbalul, corect. Da. 5.100 de lei. Păi trebuie să plătim avansul pentru sală. Hai să facem mai mult. De nuntă, nu? Da. Fii atent. Cristi. Acu relaxează-te. Acu fi exact opusul meu. Știi? Încet, liniștit. Așa cum nu sunt eu. Perfect. Domnule aviator, 2 din 10 ca să luăm 7100 de lei. Și ai 2 minute și 26 de secunde, adică mai bine de un minut pe cuvânt. Mm-hmm. Nu te grăbi. Am timp. Nu te grăbi. Te căsătorești? Acușica. Da. Viitoarea doamnă, Denisa, da. Studentă la medicină. Când o să ajungi acolo, să ții minte cuvântul ăsta. Care ține de oficierea serviciului divin. Adjectiv ăsta. Adjectiv. Încet. Ai 2 minute. Încet. E masculin. Hai să dăm o literă, te rog. Ai o literă. Cere o literă. Da, e... care ține de oficierea serviciului divin. N-ai niciodată literă deloc. Da. Un da. Adjectiv. Ține de un lăcaș de închinăciune. Ok. Slujbă, împărtășanie. Vezi că am zis că e adjectiv, slujbă, da, e substantiv. E. Corect, corect. O slujbă, două slujbe. Divinitate, nu. Dacă vrei, eu să mai dau o literă. Evlavios, nu. Tu mă întrebi, că eu nu pot să-ți confirm. Nu, sau mă uit să văd dacă se potrivește litera. Te mai ademenesc cu o literă, cu un măr, știi? Mai dă-mi o literă. Vine șarpele cu mărul. Nu șopti, Elena, nu șoptiți. N-am auzit, mai tare. Mai tare. E aproape de Dumnezeu, e religios. Aproape de Dumnezeu. Da, este... da, religios. Bine, cu... Nu. Cuvântare, cuvântat. Unde te duci ca să fii aproape de Dumnezeu? La biserică. Sau... Bun, la biserică. Nu ești departe, da, perfect. Biserică. Nu ești departe. Uite cum trece timpul, un minut și... Hai să-ți mai dau o literă. Nu, mai gândesc 10 secunde. Mă duc la biserică să mă închin. Ok, da. Și ăsta e ține de oficierea acelui serviciu divin. Cum da. Se numește spațiul ăla de la altar unde stă preotul? Dar nu te gândi la niște lucruri atât de complicate. Bine, mai dă-mi o literă. Hai să-ți mai dau o literă. L-am oprit. Bun. La final. Da. Tipul de magazin de unde poți să-ți cumperi lumânări, icoane, cruciulițe. Da. Magazin cu lucruri sfinte. Da. Magazin. Bun, te duci lângă biserică, magazinul. Da. E de obicei în curtea. Magazinul de... Ține de oficierea serviciului divin. E bisericesc. Da. Asta este. Știi că ți-a... Unde te duci? La biserică, da. Nu? Asta și atunci ne învârteam în jurul, că de-aia am zis, stop, Cristi, oprește-te, biserică, hai în jurul cuvântului. Uh-huh. Și tu te-ai dus tot. Când vei avea căsătoria, te duci în biserică. Și mamă, stai, ia uite la bisericescu. Suntem bine, avem 44 de secunde, Cristi. Mai sunt. Ai cerut atât de puține litere, bravo, excelent. Ăsta nu e ușor, dar e de 1000 de lei. Da. Nu e foarte ușor, Cristi. Starea de la limita răbdării. Când duci pe cineva la... În culmea... Iritarea aia peste măsură. Bă, dar tu mă... Chiar că mă... Calci pe nervi. Așa, bun, sinonimul ăla într-un cuvânt. Iritare. Nervozitatea e greu de stăpânit. Impulsiv... Este adjectiv? Te scoate din sărite, te enervează, e substantiv. Substantiv. Da. Te împinge la gesturi extreme. Bă, mă disperi, mă...
Îți dau o literă. Dă-mi o literă. Dau o literă. Dăm două. Încă o literă. Da. Încă una. Încă una, da. Trei. Bun. Deci, chiar că mă... Nervozitatea aia te scoate din sărite. Nu-ți mai permite să gândești. Mă... Aga... Hai, da. Dar nu e agasare. Nu. Agasant. Iritare peste măsură. Sper că e bine, dar nu e. Mă duci la... Exasperare. Ți-am zis că e greu. Asta este. Dar știi cuvântul, nu? Îl știu, nu? Cum să nu-l cunosc. Ce să facem? Facem bine! Cristi, fabulos. A fost un joc frumos, da, mă bucur și mi-a că plăcut, am venit. Și mi-a plăcut relaxarea ta, să știi că a contat mult. Cred. Când ajungi cu soția ta, Denisa, viitoarea soție, în biserică, îți amintești de magazinul bisericesc și te uiți în jur, zici, măi, gulii aveți pe aici? A fost mulțumesc, o bucurie, Cristi. Mulțumesc.